Radio România Cultural. Este ora 21. A fost odată ca niciodată. Mircea Angulescu vă spune o poveste la Radio România Cultural. Cum a fost creat omul? O legendă a indienilor din America. Traducere și adaptare radiofonică de Sanda și Vasile Socoliuc. A fost odată ca niciodată. Ei da, multe au fost și multe nu mai sunt. Cândva a fost creată lumea și pieile roșii au povestea lor care spune cum a apărut omul pe pământ. Întâi lumea nu exista și câinele deșertului, coiotul, a făcut-o. El a creat totul și după ce a făcut pământul, a luat vântul care avea forma unei cochilii, l-a întors pe cealaltă parte și astfel a apărut cerul. A aruncat apoi cu tot felul de culori strălucitoare cele 5 unghiuri ale lumii și un curcubeu uriaș s-a înălțat pe cer pentru a despărți ziua de noapte. După ce a făcut toate acestea, a stat pe loc și a început să urle cum știa numai el. Iar soarele și luna au apărut ca să se preumple pe cer. Câinele deșertului au umplut imediat întinsele câmpii cu arbori și lapte, cu munți și plubii și a făcut toate animalele. Am lăsat la sfârșit facerea omului, cea mai deosebită dintre creaturile mele, a murmurat coiotul. Vorbise încet, dar animalele pe care le făcuse mai înainte l-au auzit și s-au oferit să-l ajute. S-au adunat într-un mici ca să stea la sfat cu creatorul lor. Ursul cenușiu, leu, ursul alb, cercul, oaia, poftița, castorul și șoarecele. Poți face omul cum vrei tu, câine al deșertului, zise leu, dar cred că ar trebui să-i dai labe lungi și dinți ascuțiți pentru a amesteca bine carnea. Ca tine? A întrebat coiotul. Ca mine, răspunse leu. Sigur, i-ar mai trebui și o blană deasă, dar și o voce puternică. Așa cum ai tu? Da, zise leu. Nimeni nu vrea o voce ca a ta, îl întrerupse ursul cenușiu. Cine te aude, o ia la fugă. După mine, omul trebuie să meargă pe labele de dinărăt, iar labele din față vor servi pentru a apuca obiecte ca să le strivească. La fel ca tine, întrebă coiotul. Păi da, zise ursul cenușiu. Cerbul indignat spuse, omul va trebui să devoreze carnea și să strivească lucrurile, dar nu e frumos. Omul va trebui să aibă urechile precum scoicele mării, să audă cel mai mic zgomot și ochii la fel ca luna care vede tot. Va fugi repede de pericol, va avea nevoie și de coarne ramificate. Să fie ca tine? Întrebă coiotul. Păi da, ca mine. Coarne. Nimic. Se încurcă în tufișuri și printre frunze, se strâmbă oaia. Nici nu pot să împunge. Nu! Omul ar fi bine să aibă două cornițe drepte de o parte și de alta capului. Uitați lucru cel mai important. Omul are nevoie de coadă, strigă castorul. Omul trebuie să aibă o coadă lată și plată ca să construiască diguri de rând. Spui că omul trebuie să fie ca voi, castorii? Mă rog, tot noi vom face diguri mai bune, spuse castorul. Ba, ascultați-mă pe mine, chițăi șoarecele. Omul pe care îl vreți voi este mult prea mare, nu? Iar prinde mai bine să fie mic. Sunteți nebuni cu toții, îi certă păpița. La aripi, nu vă gândiți, omul trebuie să poată zbura ca să fie cea mai grozavă dintre creaturi. Să oare ca tine? Întrebă câinele deșertului. Bufnița se răstinde. Ce toate întreb, creatorule, ce? Tu nu ai proprietare idei? Atunci câinele deșertului se ridică mândru și se costă
aflată în centrul cercului făcut de animale și nespuse. Nu pricep de ce v-am creat. Sunteți niște animale proaste. Fiecare vrea ca omul să-i semene întocmai. Păi de ce? Dar cum vrei să fii omul? Vrei să-l faci asemenea ție, coiotule? Rânji ursul alb. Nici de cum. Dacă aș crea omul la idoma cu mine, cine și-ar mai da seama de deosebire? Oricine m-ar întâlni ar zice, uite omul, iar cine l-ar vedea pe om ar spune, uite coiotul care ne-a creat pe toți. Nu și iarăși nu. Omul trebuie să fie cu totul diferit. Da, să aibă aripi, strigă Poprița. Ba, coarne, răspitate, muncii cercul. Mai bine, cornițe, tehăi oaia. Un glas puternic, până ursul cenușiu. Să fie micuț, chițăi șoarecele, să aibă